Hei, mă bucur că ești aici. Poate că ai ajuns întâmplător sau poate nu. Poate ai avut o zi grea sau ești doar curios. Oricum ar fi, bine ai venit. Astăzi aș vrea să-ți spun ceva ce s-ar putea să nu fi auzit suficient. Ești mai puternic decât crezi. Și nu o spun doar așa, din complimente. Există semne reale. Lucruri pe care le trăiești, pe care le simți și care, deși par mici, spun multe. Așa că hai să vorbim despre ele. Cu răbdare, pendelete, fără să ne grăbim. Ai observat vreodată că anumite lucruri care altădată te răneau, acum nu te mai ating la fel? Poate nu te mai definești prin greșelile tale. Poate nu te mai rușinezi de cine ai fost. Asta, să știi, e un semn puternic. Nu toată lumea reușește să se desprindă de trecut. Tu ai început să o faci. E ca și cum ai luat o foaie nouă și ai început să scrii o poveste diferită. Și când înveți să spui nu, când nu mai dai tot din tine, doar ca să fii plăcut, e bine, asta înseamnă că începi să-ți păzești energia. Puterea nu e mereu despre cât poți duce, ci și despre cât alegi să nu mai cari. Ai început să-ți pui limite, să te alegi. Asta nu e egoism, e vindecare, e maturitate. Oamenii puternici nu sunt cei care nu simt nimic, ci cei care simt și aleg să rămână acolo, cu disconfort. Poate ai trecut prin momente grele, dar în loc să le ascunzi sub covor, ai stat cu ele. Ai plâns, ai scris, ai vorbit, nu ai fugit. Și știi ce? Asta e o dovadă clară că ești mai puternic decât pari. Pe măsură ce treci prin viață, înveți să-ți observi gândurile. Poate nu mai crezi tot ce-ți spune vocea critică din capul tău. Poate începi să te întrebi, oare e adevărat ce-mi spun? Ei bine, asta e conștiință. Și conștiința e primul pas spre putere. Și dacă simți că rezonezi cu ce spun, poate ar fi bine să te abonezi. Nu ca să creștem numere, ci ca să rămâi conectat la conținut care contează. E un mic gest pentru tine, dar unul care poate conta. Alt semn subtil de putere? Ai răbdare cu tine. Nu mai vrei totul instant. Înțelegi că viața, vindecarea, succesul, toate vin pas cu pas. Și alegi să fii blând cu tine pe drum. Nu mulți reușesc asta. Îți mai amintești cum era când te comparai mereu cu alții? Acum, poate ai început să te bucuri sincer pentru reușitele lor și să știi că și tu ai locul tău, ritmul tău. Asta înseamnă că inima ta s-a lărgit, că nu mai e în competiție. E semn de liniște interioară. Știi ce e și mai greu decât să obții validare? Să renunți la nevoia constantă de ea. Când nu mai cauți să fii plăcut cu orice preț, când nu te mai frângi ca să mulțumești pe toată lumea, înseamnă că ai înțeles cât valorezi, chiar și în tăcere. Până aici, spune-mi, care dintre aceste semne ți se potrivește cel mai mult? Care te-a făcut să zâmbești sau să spui, asta sunt eu? Lasă-mi un comentariu. Îmi place să știu ce simți. Suntem o comunitate, nu doar un canal. Știi? Un alt semn că ai devenit mai puternic e atunci când nu mai încerci să fii perfect. Când îți vezi defectele, slăbiciunile, greșelile și totuși alegi să te iubești. Asta nu înseamnă că te complaci, ci că te înțelegi. Și e nevoie de mult curaj ca să faci asta. Poate că ai căzut, poate că ai eșuat de câteva ori sau de multe, dar nu te-ai oprit. Ai înțeles că eșecul nu e opusul succesului, ci parte din el. Doar cei puternici își dau voie să greșească și totuși să meargă mai departe. Îți pasă mai puțin ce cred ceilalți despre tine. Nu pentru că ești indiferent, ci pentru că nu mai ești dependent. Înveți să te simți bine în pielea ta, chiar dacă nu toată lumea te aplaudă. Puterea ta crește în tăcere, nu în like-uri. Ai observat că nu te mai cerți cu oricine, că nu mai simți nevoia să ai mereu dreptate, că uneori preferi liniștea în locul victoriei? E pentru că ai crescut, pentru că înțelegi că energia ta merită investită cu grijă. Nu mai fugi în distrageri. Nu te mai ascunzi în muncă sau în ecrane atunci când doare. Ești prezent. Respiri. Uneori doar respiri, dar și asta e o victorie. Pentru că durerea simțită conștient se vindecă mai repede. Dacă ajungi până aici, înseamnă că în tine se trezește ceva.
Dacă simți că vocea asta îți prinde bine, te invit să te alături. Abonează-te ca să continuăm împreună. Nu pentru like-uri, ci pentru suflet. Când începi să știi ce e important pentru tine, cu adevărat, alegi mai ușor. Nu te mai rătăcești printre dorințele altora. Ai busola ta și nu mai accepți orice, doar ca să fii acceptat. Ai trecut de etapa în care liniștea te speria. Acum o cauți. Ești bine și cu alții, dar și cu tine. Asta e una dintre cele mai profunde forme de putere. Să fii companie bună pentru tine însuți. Ai început să-ți asculți intuiția. Vocea aceea mică, dar clară, care îți spune ce să eviți, ce să alegi, ce să păstrezi. Și poate că n-ai toate răspunsurile, dar înveți să ai încredere în ce simți. Iar asta e o formă de inteligență pe care nu o învață școala. Cândva credeai că trebuie să alergi mereu, să faci, să reușești, să dovedești. Acum ai învățat să te oprești, să respiri, să te întrebi, oare e ce-mi doresc cu adevărat? Asta e claritate, e curaj, e putere. Poate a fost greu, poate ți-a fost frică de singurătate, dar ai ales să pleci de lângă oameni care te umileau, te epuizau sau te trădau. Și ai înțeles că nu toată lumea merită un loc în viața ta. Asta e una dintre cele mai mari dovezi de putere. Nu mai spui, sunt bine, când nu ești. Nu te mai forțezi să zâmbești dacă te doare. Ești sincer cu tine, cu ceilalți. Puterea înseamnă și vulnerabilitate. Și adevăr, uneori e bine să te oprești și să te uiți în urmă. Nu ca să regreți, ci ca să vezi cât ai urcat. Poate nu ai ajuns încă unde vrei, dar uită-te cât de departe ai venit. Ești deja alt om. Până aici te felicit. Nu toată lumea rămâne până aici. Spune-mi în comentarii ce scenă te-a atins cel mai tare. Sau, pur și simplu lasă un comentariu dacă simți că ai fost înțeles. Împreună ne putem susține. Poate nu faci ce face toată lumea. Poate nu bifezi standardele societății, dar ești pe drumul tău. Îți asumi alegerile și nu mai ceri permisiunea de a fi tu. Asta e forță curată. Câteodată viața te obligă să o iei de la zero și tu ai făcut-o. Poate cu teamă, dar și cu încredere, și ai descoperit ceva important. Nu ai pierdut nimic esențial. Doar te-ai regăsit. Puterea nu înseamnă să le duci pe toate singur, ci să știi când e momentul să spui, am nevoie de sprijin. Când faci asta, demonstrezi că ai încredere, că ai maturitate, că ești om. E un semn profund de forță interioară. Poate ai fost dezamăgit, trădat și totuși ai ales să nu devii rece. Nu te-ai închis complet. Încă iubești, încă dăruiești. Asta nu e slăbiciune. E una dintre cele mai grele forme de putere. Nu doar pe alții, ci și pe tine. Ai înțeles că vinovăția prelungită nu vindecă, că iertarea de sine nu e uitare, ci acceptare. Și în momentul în care ai făcut pace cu tine, ai devenit liber. Nu te mai ghidezi doar după succes sau validare. Cauți sens, cauți contribuție, cauți autenticitate. Și în fiecare alegere pui o bucățică din ceea ce ești. Nu mai vrei doar să trăiești, vrei să contezi. Poate cel mai subtil semn de putere e acesta. Când nu te mai sabotezi, când renunți să te pedepsești pentru trecut, când alegi să fii de partea ta în fiecare zi. Cu timpul, prioritățile se așează. Nu te mai agiți pentru tot. Alegi, simplifici și în locul zgomotului rămân doar lucrurile esențiale. Liniștea, conexiunea, adevărul. Adevărul doare uneori, dar tu nu-l mai fentezi. Când ești obosit, recunoști. Când suferi, accepți. Nu te mai minți că ești bine. E curaj, nu slăbiciune. Când îți dai seama că nimic din afară nu-ți definește valoarea, nu banii, nu diplomele, nu aplauzele, ci ceea ce ești când nimeni nu te vede. Ei bine, atunci ai devenit liber și poate nici nu știi, dar cineva te privește și învață din cum cazi, din cum te ridici, din cum taci. Puterea ta se vede, chiar dacă tu nu o recunoști mereu. Dacă ai simțit că acest video ți-a spus ceva important, abonează-te. Aici nu e despre algoritmi, ci despre oameni ca tine, care caută sens, vindecare și adevăr. Și da, te aștept cu drag
și la următoarele povești. Nu ți-am spus nimic nou. Tot ce ai auzit azi era deja în tine. Eu doar ți-am reamintit. Pentru că, da, ești mai puternic decât pari. Și meriți să crezi asta cu tot sufletul. Îți mulțumesc că ai fost cu mine până la capăt. Poate n-a fost doar un video, ci o mică revelație. Ai grijă de tine. Ai grijă de mintea și inima ta. Și nu uita, ne revedem curând. Rămâi aproape. Te aștept.